Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone 12, după cum vedeți aici. Este deja desfăcut. Am și scos placa, este pe plită. Am scos-o pentru că problema lui este că nu îi funcționează Wi-Fi-ul. În 90% din cazuri, poate mai mult, Wi-Fi-ul nu funcționează din cauza unor conexiuni proaste pe interposer, deci între plăci. Ori sunt peduri rupte, ori nu mai fac contact ca lumea, s-a forfecat cositorul. Ca să nu pierdem vremea, l-am pus deja pe placă și revenim de la microscop. Să vedem cum arată. Bun. Hai să vedem aici. Deja este cald. Am ajuns la 200 de grade, îi mai dau un pic de aer cald cu stația, mai ales aici pe margini. În jurul shieldului ăsta mare, care e deasupra PMIC-ului și în colțuri. Da, și testez cu OpenSet să vedem dacă se desfac plăcile frumos. Nu vreau să forțez, fiindcă creăm mai mare ruptură pe interposer. Este suficient de caldă placa și cred că acum pot să ridic placa de sus. Iar să fie că nu s-a agățat aici. Sperăm că n-am mutat niciun chip din loc. Imediat se oprește și stația de aer cald. Așa, așa cum avem un pic de liniște. Bun, hai să vedem. Primul lucru, curățăm. Am zis că curățăm pasta asta termică. E sculă pentru ea. Bun. Așa, și mai avem un pic de pastă pe procesor. Bun. Mai avem un pic de pastă aici. Așa. Și ne uităm la peduri. Vedem aici, vedeți? Unde sunt pedurile astea gri. Nu, aici a fost deconectat. Se vede clar că a fost forfecată și asta este o zonă de RF. Poate fi și Wi-Fi. Poate fi și altceva. La fel și în partea asta de sus. Se vede, astea toate au fost peduri forfecate care sunt așa mai oxidate. Nu se văd peduri rupte. Deci problema noastră a fost doar acea forfecare, unde efectiv s-au deconectat plăcile. Da, mai curăț un pic. Și asta o să-l fac un video complet despre Ribol la această placă. Fiindcă practic asta este, în asta constă toată reparația noastră. Ok, cred că este suficient. După cum v-ați obișnuit, eu folosesc Flux. Nu Flux, pardon, nu folosesc Flux, ci folosesc, cum îi zice, Sacâz. Așa că îmi pun pe 250 de grade ciocanul de lipit și înainte de toate voi veni cu sacâz pe toate pedurile astea. Și odată ce avem sacâz peste tot pus, o să fac cu sacâz și placa asta și placa de jos. După aceea venim cu un low melt de 148 și dăm un refresh la placă, la toate pedurile, iar apoi vom veni cu o tresă și vom curăți toate pedurile. Punem 148-ul că e mai ușor de curățat și se și revigorează cu un pic de solder proaspăt pedurile alea care le-ați văzut că arată așa oxidat cumva. Bun. Încerc să mă mișc mai repede. Cu flux e mai ușor că mă atragi cu siringa și gata. Sacâzul e un pic mai greu. Dar folosesc sacâz pentru că curăță mai bine
1, 2, n-are chimicale în el, e ca fluxul, se inspiră aici toate chimicalele. Și 3, se curăță perfect cu alcool. Deci placa în urma curățirii va rămâne perfectă, cu flux. Niciodată nu poți să cureți ca lumea, rămân tot felul de urme. Plus că fluxul e destul de coroziv în timp ăsta, dacă nu este încins, a căzut, nu corodează deloc și este foarte bun izolator. Da, aici avem chipul de Wi-Fi ăsta de aici. Da, v-am zis, nu sunt 100% convins că problema nu este din chip, ci problema este din aceste contacte care, după ce am desfăcut placa, s-a și dovedit a fi părțile alea oxidate, categoric. Acolo este problema noastră. Contacte imperfecte. Plăcile astea sunt mici, înguste, lungi. Telefoanele flexează. Cositorul folosit este fără plumb, care este mult mai casant, plus că este un cositor foarte high melt, cred că e de 200-220, ceva de genul. E foarte greu de lipit cu el, sunt lipite în niște mașinării astea în fabrică, dar vedeți că nu, dacă nu mai pot folosi plumb, calitatea nu mai este aceeași, din păcate. Solderul cu plumb este mult mai elastic. Vedeți, așa. Bun. Și mai avem aici o bucățică pe colțul acesta. Bun. Și acum putem începe să punem solder, dar pentru aia trebuie să încurăț un pic vârful. Îi dăm 350 de grade. Da, reduc temperatura că mi-e mai ușor să prindă sacăzul, să nu se ardă. 1 și 2, să nu-mi oxideze tare vârful. Da, deci eu ca să-l topesc 250 de grade sunt mai mult decât suficiente. Așa, mai luăm niște cositor proaspăt. Bun, cred că vedeți așa-i. Eu pe microscop văd mai mult decât se înregistrează pe camera. Și câteodată mai ies din cadru, n-am ce să fac. Așa mai văd cu coada ochiului că îți mișcă ceva, deci înseamnă că vârful meu de la ciocan este în cadru. Încerc să-l păstrez cam în același loc și mișc placa. În loc să mișc vârful, merg cu placa în sus. Așa. Și mai avem aici o bucățică. A fost un blob cam mare pe vârf de data asta. Sper că n-am dat foarte mult cositor pe margini. Sau spre deloc. Bun. Și acum putem trece la placa de sus. Am început cu placa de RF. Așa, hai să ne ocupăm de placa cu procesorul. Placa AP, cum îi mai zicem. Vedeți, se și prinde greu, fiindcă atunci când se foarfecă, se rupe efectiv un strat pe care aderă în mod normal cositorul. Stratul ăla se duce și rămâne un strat neaderent cu care e foarte greu de lucrat. Mai vedem după ce tragem cu uicul ce rămâne, poate mai trebuie să luăm și un pic la freză. Vedeți, da, foarte prost este. Asta la 12 se întâmplă cel mai rău.
12 are pedurile cele mai prost calitative dintre toate modelele. Nu știu de ce, nu știu ce au schimbat la modelul ăsta. La 13 nu e așa. Nici la 14, nici mai sus. Acolo sper că n-am avut o piesă, că l-am mișcat-o. Da, da, asta se vede că sunt extraordinar de proaste calitativ. Iar așa am pus un bloc cam mare pe vârf, trebuie să am grijă să nu dau pe piesele de lângă. Vedeți ce peduri proaste aici, nici nu prinde cositorul de ele. Foarte nasol, asta din păcate nici nu prea țin reparațiile. Tocmai din cauza asta. Ok, și revenim iar aici sus. Unde e problema mai mare. Acum și apăs un pic pe el să-l râcâi puțin. Ca să facă contact mai bine. Bun. Și am ajuns iarăși de la început. E ok. Schimbăm ciocanul de lipit. Trecem la stația asta alta. Cu vârful de... Am folosit 210 și acum trecem la 245. Vârf mai mare, inerție termică mai bună. Îl folosim la tras cu tresa. Pentru că e mult mai ușor, nu ne chinuim. Ca și cu vârful mic de la 210. Grozav să fie două stații. Bun, și hai să începem din colțul ăsta. Aștept să ajung la temperatură. Că asta se ridică un pic mai greu. Fiind vârful așa de gros. Da, și se și vede și la stația asta în vârfuri mai finuțe. Dar aici chiar folosesc unul de la Super Hefty. Tocmai pentru a-mi păstra inerția termică și puterea livrată, să nu varieze foarte tare. Și în rest este doar mână și exercițiu. Da, toate chestiile sunt foarte mici și trebuie un pic de atenție. Da, odată ce te obișnuiești, e ca o plimbare prin parc. Da, la iPhone-ele astea, asta e cea mai nasoală chestie, că la toate modelele, dacă se arde o piesă, se arde ceva, dacă trebuie să desfaci plăcile, trebuie să treci prin partea asta de manoperă. De acolo și prețul mai mare la manoperă, din cauza timpului pe care îl pierzi, efectiv făcând operațiile astea de curățare pentru a putea face reboot la plăci. Da, nu mai suntem pe vremea iPhone-ului 7, unde aveam doar o placă și reparațiile erau mult mai rapide. Bun, cu placa asta am terminat. Așa, acum cât este încă caldă, o voi curăți, o bag aici într-o cutiuță în care am alcool. Da, și o iau la pensulă până când se duce tot s-a căzut de pe margini.
trebuie să aveți un pic de răbdare, că durează puțin. Așa, și acum luăm o hârtie și o uscăm puțin placa. Așa, și cu ea uscată o să revin un pic la microscop să vedeți cum arată. Da? Deci arată brici Neckermann. A rămas un pic de firicele de la hârtia cu care am curățat. Dar arată excelent. Eu i-am uitat de mijloc. Firar să fie. Ce prost sunt. Deci aici pe mijloc avem zona asta, vedeți voi, unde nu pot să trag cu ciocanul de lipit, așa că trebuie să vin cu, efectiv nu văd bine sau o să trebuie să vedeți acolo corect, trebuie să vin cu o tresă, așa că îmi pregătesc una aici. Acum din păcate nu mai este să câs pe placă, încă am curățat-o, așa că voi muia un pic tresa în sacâz, doar vârful. Am încălzit-o un pic. Cred că e prea mult. Hai să vedem cum arată. Încălzim asta. Bun, și vedeți că luăm cuțitorul cu asta. Perfect. Și acum cât este fierbinte, repede, repede. Deja nu mai e repede. Caut un burețel. Și curățim un pic placa unde s-a căs un burete din asta. Am aici pe margine. Bun, este suficient. Așa, acum punem deoparte placa AP și trecem la placa radio, prindând lenghina. Bun, și luăm o bucată de tresă și din nou venim cu stația de lipit de 245. Așteptăm să ajungă la temperatură, să facă bip. Bun. Și îi dăm la asta. Uite ce bine merge cu stația asta, vedeți voi? Cu aia la altă mică ne-am fi chinuit. Interpozerul trage destul de multă căldură. Avem multă masă aici, pe marginile lui. Bun. Ce mi-a rămas un spacer. Și aici, ce mă enervează, să-mi tai bucata de tresă. De fapt nici nu-mi tai, că mi-au alta. Că au rămas acele spacere, sunt ca niște peduri mici care sunt lipite pe interposer și rolul lor este să țină un pic plăcile de la distanță ca să le poată presa. Ele presează pentru că e acea pastă termică, da? Deci dacă
Noi acum dacă îi facem ribol, pasta termică nu mai putem pune, pentru că la ribolul nostru plăcile vor dansa pe bilele de cositor, deci practic ele nu se vor atinge una de cealaltă și nici nu putem aplica presiune, pentru că dacă aplicăm presiune pe plăci, bilele se vor scurt-circuita între ele. Uite, pe de spacer rămân. Trebuie să am grijă să nu rămână pe placă niciunul, teoretic. Acum, practic, se mai întâmplă să mai rămână câte unul. Nu e așa mare problemă. Uite și aici a rămas unul mic. Bun. Aici mai avem unul, vedeți? Se vede aici așa un spacer mic. Încercăm să-l luăm. Bun. Așa, haideți să curăț un pic vârful ăsta. Că am terminat cu stația aceasta de 245. Nu mai avem nevoie de ea. O și opresc. Bun, și acum același exercițiu. Punem placa, radio în băița de alcool. O luăm și pe ea la perie. Până o curățim ca lumea. Și de cum îi zice, s-a căzut de pe interposer și o curățim și de asta cea termică care ar mai rămas între piese. Rămâne totul curat. Teoretic poate fi curățat și cu bețigaș. În felul ăla nu consum mult alcool, da? Acum alcoolul ăsta nu e așa de scump și cumpăr câte 5 litri, țin o lună. Chiar mai bine. Și putem curăți, îmi place să rămână curate. Acum, bineînțeles că proprietarul telefonului nu o să vadă niciodată placa sau ce e între plăci, de aceea foarte mulți am văzut că în repara nu sunt foarte grijulii și lasă și flux și mizerie. Nu-mi place chestia asta. Îmi place să fie cât mai curate și să arate cât mai factory. Bun, hai să vedem cum arată interposerul nostru. A rămas un spacer aici, că îl luăm pe asta cu, îl vedeți? Aici așa, îl luăm cu lama. Efectiv l-am rupt. S-a rupt și din stratul ăla aderent. Îl curăț un pic. Pe vedem noi dacă o să prindă biluțele de el. Bun, trecem mai departe. Deci a rămas să căzând găurica asta. În care va trebui să intre un șurubel. Așa că îl curățăm un pic. Numai un pic, numai el oricum o să curgă. Vedeți, aici mai avem un spacer. Dumnezeule, ce de spacer au rămas după placa asta. Bun. Am înlăturat și pe ala. Perfect, e ok, bun. Și putem trece la ribol. Căutăm stencilul pentru 12. Folosesc din asta de la Chanli. Nu sunt nici bune, nici rele. Sunt ok. Le și am de mult timp.
Bun, iau asta de 12 Pro și îi trag o perie cu alcool, așa sănătos. Deși le spăl după fiecare utilizare cu alcool, dar îmi place și înainte să mă asigur că sunt curate. Cât mai curate, cu atât mai ușor este să prindem, să facem ribolul, să nu se prindă, cum se numește, pasta de ele. Vedeți că dăm cu pastă și după aia ridicăm. Bun. Punem placa în stencil, în holderul ăsta și stencilul peste, e un holder magnetic, jig sau cum se numește. Bun. E cât de cât aliniată și acum pregătim niște pastă. Pasta asta e umedă, deci toate pastele sunt umede, conțin mult flux în ele. Acum când le folosim trebuie să le uscăm un pic, depinde la ce le folosim. Dacă le folosim să facem ribol la un chip, atunci trebuie uscate foarte, foarte bine. Dacă le folosim la ribol de plăci, ca și în cazul nostru acum, trebuie uscate nu prea tare, dar nici prea puțin. Dacă nu e uscată bine și prea udă, efectiv o să ne curgă biluțele și o să facă punți între ele. Să vedeți, dacă e prea uscată, va rămâne prinsă de stencil. Da, acum am uscat un pic cam tare, mi-ar fi plăcut să fie un picuț mai umedă. Da, cred că e ok. Mi s-a părut mie. Și a dat drumul acum. Încă din contră, acum mi se pare un pic prea umedă. Foarte interesant. Cred că a fost o parte uscată, o parte umedă și cum am mișcat aici s-a amestecat. Bun, dacă e prea uscată, nu prea putem salva. Ridicăm stencilul și rămâne lipită de stencil, nu avem ce face. Dacă ni se pare că e prea umedă, putem veni cu o cârpă de aia cu microfibră și acum după ce am dat, dăm cu cârpa și un pic, cârpa aia va mai absorbi, vezi? Mi se pare că e prea umedă aici sus, în partea asta. Și atunci voi lua o bucată de asta de cărpuliță și cu degetul așa voi trage pe stencil. Bun, și acum ridicăm stencilul dintr-o parte. Așa. Și le ridicăm până sus și vedem ce ne-a rămas pe placă. Da? Și arată chiar foarte bine. Ne uităm să vedem dacă lipsește pe undeva. Aici vedeți că sunt doi care lipsesc, două care lipsesc. Așa este, e ok. Și aici lipsesc două și aici trei. Aia este ok. Ne lipsește sus în colț unul, dar nu ne interesează pentru că e o masă. Așa, și ne mai lipsesc acolo, cel puțin sunt micuțe, în zona aia din colț, vedeți voi, aici așa. Vreau să mă uit un pic să vedem dacă avem chestii esențiale acolo sau sunt doar mese. Mă uit pe schema asta, canarii 6. Nu ne interesează. Bun. Cred că este ok. Da? Arată destul de bine. Bun. Acum îmi voi curăța primul lucru stencilul. Am o altă cutie cu alcool aici, nu aceea în care curăț plăcile de sacâs, ci alta care o folosesc doar la stenciluri pentru că în urma curățirii stencilului rămân foarte multe biluțe. Da? Și biluțele alea nu vreau să-mi ajungă pe plăci, de-aia folosesc cutii separate. Iau bine la pensulă. Ok.
Cred că este suficient și acum îl voi șterge. La fel cârpa cu care șterg și cu care am curățat și înainte pasta udă. E o cârpă care nu mă las să o folosesc. Nu folosesc la altceva fiindcă se contaminează cu acele biluțe. Bun, cu asta am terminat. Pasta care mi-a rămas o voi pune la loc. Da, încerc să mai economisesc cât pot din ea, că consum cantități industriale din pasta asta de 148 cu care fac ribul la plăci. Fiindcă orice telefon aproape lucri în ziua de azi trebuie cu ribul la plăci. Bun, pun o hârtie ca să nu fie așa mare transfer termic între placă și pedul ăsta care l-am eu aici sub microscop, care suge destul de multă căldură. Așa, și acum putem veni cu aer cald. Da, voi folosi 350 de grade 40 aer. Începem să formăm bilele. Bun, acum că am format bilele, am văzut aici o chestie. Vedeți, am aici o bilă de pe pedul acela de pe care am rupt, care nu face contact. O iau și o arunc. Nu ne interesează asta pentru că vedem că pedul ăsta este o masă. Vedeți că vine aici și se întâlnește cu interposerul. Bun. Sunt 7000 de mese acolo. Așa că ăla nu ne interesează. Acum cât placa este caldă, voi veni cu flux și punem flux ca să putem pune plăcile apoi la lipit pe plită. Umplem bine, bine de flux aici. Așa. Bun. Și suntem pregătiți să ducem plita și să continuăm lipitura. Așa. Primul lucru, punem plăcile una peste cealaltă și încercăm să le aliniem cât mai bine. Așa cumva. Pare ok. Aici pare ok. Bun. Pornesc plita. O pun pe 190. Asta mea e RMS1. Arată 20 de grade în plus. O pun pe 190. Aia înseamnă că se încălzească cam la 170. I-am dat drumul, o pun pe pauză că durează mult și revin când sunt lipite și reci. Ok. S-a răcit. Am fumat o țigară. Hai să vedem cum a ieșit lipitura. Pare ok așa. Acum încă e un pic călduț, așa că o să-i dau cu o cărpuliță un pic de alcool pe margini. Bun. Așa, și acum marea întrebare este dacă
Nu cumva a intrat în scurt. Nu întotdeauna ne iasă ribolul din prima. Mai ales la 12 ori. Mă cam chinui cu ele. Așa că primul lucru înainte să testez orice, îi voi pune mufa. O vedeți acolo PS1. Pornesc sursa. Da? Și la Călin nu este niciun scurt. O să încerc să butez telefonul. Da, o vedeți sus în stânga sursa și botăm telefonul și pare a fi un boot normal, așa că nu insist. Desfac asta și revenim aici. Bun, revenim aici. De o mizerie teribilă în urma lucrărilor noastre intense. Și încercăm să punem înapoi placa, dar înainte de toate, stați să-i pun înapoi plasticele astea care le-am desfăcut. Nu așa. Mai avem asta mare de aici. Bun. Și mai avem plasticul ăsta, care nu știu cum vine, cred că așa cumva. Bun, astea sunt destul de importante să le punem înapoi, asta ne ajută la lovituri. Asta de aici uniformizează un pic partea termică, deși după ce desfacem noi plăcile și scoatem pasta aceea, dinamica, vă dați seama că se schimbă complet. Ca norocul este că procesoarele astea de la Apple nu se încălzesc așa de tare, nu sunt ca Androidele, să trebuiască mega răcire la ele. Uitați ce mă chinui acum în felul ăsta două, că nu le-am crăcănat de la început. Bun. Și hai să prindem niște șurubele înapoi. Încerc să merg cât mai repede, să nu vă pierd vouă timpul. Așa că îi voi prinde astea. Nu mai punem shield-uri și chestii de genul. Punem doar minimul necesar și facem un test. Bun, acum putem începe să-i punem mufele înapoi. Punem mufa de la SIM. Așa. Mufa de la camera. Încă o mufă de la camera. Bun, mufa asta. Așa, și cred că am conectat tot. Acum mai putem pune ecranul. Așa, și să vedem dacă avem Wi-Fi. Și nimeri. Și mufa de la baterie. Bun, totul este introdus. Îi dăm un bumb aici. Prompt boot de la buton. Bun, pornește. Microscopul putem stinge și hai să vedem, nu mai țin minte dacă este ceva față. Punem cărpa asta murdară. Mai bine sting back-ul. Bun. Așa, hai să vedem băgăm codul să mă asigur că nu este nimica, da. Hai să vedem mai avem. Da. Un telefon în italiană și mergem în setări. Bun. Wi-Fi. Da, și vedem că ne apar rețelele, mi-apare și 2,4, Home-ul este 2,4 GB, Home 5 este de 5 GHz. Deci cam asta a fost reparația noastră, sper că v-a plăcut. E un tutorial bun despre cum să lipim plăcile înapoi.
cum să ne ocupăm de interposer. Cam asta a fost, mulțumesc că m-ați urmărit, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare, salutare!